Neața Gamer, sunt Sleep Sky de la Sleep Sky Official și o să încep astăzi o serie de Minecraft. Ok. Uh, să generăm o lume mai întâi. Să zicem Survivor sau hmm, ABC. Hai să zicem așa. Ok. Am dat Minecraft în română fiindcă am jucat cu cineva și să fie mai troll. O să schimb imediat în engleză. Dacă vreți voi în română să-mi lăsați în descriere. Ok. Deocamdată e ok. Era și mai bine cu o pădure normală, dar e bine și așa. Lag. Bun. Deja văd un potențial aici. Da, nu stau, n-am chiar să muncesc aici. Ok. Sper să-mi revină, să nu mai îmi vină lagul. Trebuie să bag Optifine-ul ca să nu mai am lag. Deci de episodul viitor vă promit că nu o să mai fie lag. Mă rog, nu vă promit că nu sunt sigur, depinde de Optifine. Deci dacă mă ajută mult. Ok, dacă nu, nu știu, văd eu. Mai mult, primul episod o să fie de despre ce, deci, mă rog. Îmi pare rău, uiți, am nevoie de 3 lune și mai îți omor 2 surioare. Ok, 3 luni, mă rog, așa, una. Ok, deci, primul episod, după cum am zis, o să vă spun despre ce o să fac seriile. Cred că o să fac cu Techit, deci Techit chiar îmi place și mă pasionează, dar să nu joc cu toată lumea chiar. Cine vrea să joace să aibă peste 12 ani măcar și să îmi lase în descriere un mesaj și o adresă de Skype sau ceva, nu știu. Ok. Să ne punem pe muncit. Dacă cumva se oprește la minutul 10 filmatul, nu e vina mea, adică asta e de la Bandicam, e maximul care filmează și dacă uit să salut sau chestii de astea, am uitat că se termină la minutul 10. Ok. Trebuie neapărat să fac niște WOD. Lag. Chiar că îmi trebuie Optifine-ul. Episodul primul o să supraviețuiesc așa. Ok. O să caut și un alt program, fiindcă Bandicam este bun, dar nu l-am premium. Ceea ce este cam nașpa. Cred că o să filmez ori cu Cam Studio, nu știu, ori cu Fraps-ul. Strângem niște oți și mergem la minerii măcar după niște coal. Să găsim ca prima noapte să supraviețuim, să punem torțe. Oh, o să fie distractiv. Oh, da. Cred că o să fac asta ca la Halloween. Dacă tot am găsit ăștia. Iau 2. Mai întâi. Mai era unul pe aici. Aha. Gata. Ajunge. Bun. Mai întâi îmi trebuie o mină. Fix. Cred că sunt pe o insulă. Da. Cred că filmulețele nu o să le fac sâmbătă și duminica, știu ciuda. Oi, ce noroc am avut. Deci, sâmbătă și duminica, fiindcă sâmbătă și duminica totuși să mă relaxez și eu sau chestii de astea, fiindcă nu o să mai am timp liber deloc. Sper să găsesc... Nu! Ioi!
Dacă nu găsesc diamond, iese urât. Urât iese, v-am spus! Serios. Diamond! Fix cât aveam nevoie. 3. Hai că e ok. E ok. Carne o iau pentru mâncare. Și dacă toți suntem somalezi, să o facem până la capăt. Păi nu, ei vor să mă omoare pe mine, păi cum facem aici? Și chesturile, că o să am nevoie și să nu mai folosesc cod. Super, din primul episod Diamond. Cred că nu multă lume a reușit asta. Ok, suntem la mai mult de jumatea episodului. Sau poate o să încerc să pun 2 filmulețe într-unul, adică să le fac la acolo la astea. Ok, să văd cu ce urc. Am uitat un chest. Urcăm cu wood. Cred că ajunge. Cred că ajunge și mai puțin, da? Asta e. Somalia e mândră de noi. La fix mi-a ajuns. Ok. Ok, cum mai spune un prieten de-al meu. Bun. Bun. Aici. Ar fi fost mai ușor dacă mi-aș fi făcut un tornacop, dar lenia e cu coane mare. Bun, atunci mai fac aia așa. Și mai urc un pic. Și încă un pic. Gata. Deci, din primul episod am găsit 3 diamond. Super tare. Ok, hai să halim ceva. Dacă cumva peste noapte nu reușesc să găsesc un loc mai bun decât ăsta, o să vin aici înapoi. Ok. Spunem că este căul pe aici. Mai întâi să-mi fac mai bine un târnăcop. Ce te fâsâi la mine, mă? Ok. Se fâsâie o vacă la mine, fiar vaca de râs. Vaco. Nu mai. Da, vaco, știu că n-am făcut ăsta bine, da, mai mări mult. Da, dracu. Minutul 8. Fix ce ne trebuia. Oricum, cred că o să mai fac un episod astăzi. Dacă reușesc să postez episodul ăsta, mai fac unul. Sper să reușesc, că ăsta cred că ar fi cred că a 5-a oară când încerc să postez un filmuleț și nu mi-a ieșit. Nu știu de ce, mă rog, am niște bani, nu găsesc filmulețul să-l postez. La fix, bun. Și să facem un târnacop și o sabie și încheiem episodul. Ok, am fost Lipsky Official și vă aștept la un nou episod în câteva minute. Am fost Lipsky Official și vă aștept la un nou episod. Am pus pe asta și credeam că nu mai merge. Deci, bye gameri.